aici pentru că se la noi tot din minunată și mirific al lui Dan Cornell. Astăzi am mai făcut un episod și gamer. Nu am făcut și nu se vede și am făcut-o de nu mai se aude ceva. Și am făcut, am strâns ceva pe aici și am făcut, am zis și acolo că am strâns, am făcut și am făcut, dar n-am făcut episodul ăla așa. Și am făcut un celălalt episod, am explicat tot, am făcut pe aici portalul și când m-am uitat era și vreau să vă uitați și am făcut pe aici am făcut și am mai rămas cu am eficiență și evitate, am încetat de level și astăzi vreau să mergem în Nether să facem level, să încercăm, avem 7 diamante dacă nu mă înșel, da, dacă nu mă înșel, avem 7 diamante când am minat, ieri am minat, vreau să intrăm în Nether și vreau să vedem să fac asta video de diamant ca să pot să fac ăștia aici și vă pun așa pe aici ca să îngălbeze să nu mai mare. Da, și am vrea să mergem, am văzut ceva pe aici, am aflat așa și ăsta se leagă cu forgen, da. Și vreau să mergem azi quartz, foarte mult quartz. Ne trebuie eficiență, din ala care să mergem acolo. Nu riscăm că mărim, da. Eram sigur că mărim. Dar avem inventory. Am toate astea să mă faci. Și vreau să la Nether Creeper, la să-mi faci foarte mult, deci că faci că sunt ceva, nu știu ceva. Ieri am terminat un episod, nu știu cum să astăzi. Știu eu tot de zi, depinde de la ce o chef. Dar tot puțin tot de zi e bine. Na. Pentru că avem și noi 6 terminați. Am teleport. Am teleportat. Așa se traduce asta. Sună din ăsta. Sună cu asta că e mai repede. Faci cum să se poate și de repede. Asta se face foarte repede. Da, nu. Cum frate să mor? Deci o acasă. O să fac ceva genul să cobor cumva jos și cumva să cobor așa în video. Să vedem acolo cumva așa. Să cumva să înțelegi pe aici așa. Și tot în zona de alea și pe dacă pot să fac asta mai așa. O să vedeți, bă. Cum să facem. Tot ce fac în video. Tot să mă repet. Și
să ne facem și un gest, dar nu vreau să ne încercăm, dar dăm cu ăsta pentru că să facem cât de cât. Ăsta au fost cât de cât totuși. E de asta, da? Să-mi sparg ăsta, iar am făcut. Deci până acum, nu știam mai primele astea. N-are rost. Deci, nu pot eu să mor. Deci, practic, așa de repede. Mort ca n-am. Poate să mor așa. Nu înțeleg. Chiar mai de... Dar tu cred că de atât de alții de ventul ăștia. Nu, chiar nu vreau să mor. Aș intra și armură mai bună. Adică, n-am și armură. Adică armură. Dar și eu sunt... Mă duc de la NATO. Camera și o să fac de la Iron, poate. Poate. Da. Și cam atât și cu acest video. Mulțumesc mult pentru mulțumesc să subscribe butonul de la dacă vreți să continui această serie mirifică. După cum știți, am avansat cât de cât, am făcut enchant table, am numărat de alea, în fine ce am făcut, acum în bucuria că am putut să fac la enchant table, avem chestii șmechere, da. Și cam atât și cu acest episod. Mulțumesc că m-ați urmărit, să apăsați butonul de like dacă vă place această serie și vreți să continui în continuare și ajungeți-vă prietenii pe acest canal să ne strângem cât mai mulți. Da? Revedere! Da!